Gustă elul tău, plăcete șertăciuni pe Ianus, nu-i împodobită, dai dreaptă, ci e bună că duce în sus. Spre placer conduce, alul ta este bine pe ea. Spre placer conduce, alul ta este bine pe ea. Spre placer conduce, alul ta este bine pe ea. Spre placer conduce, alul ta este bine pe ea. Viața aceasta nu ține așa, deci nu pierde fără de folos. Mergi pe calea aceasta cu avânt, căci ea te duce până la Hristos. Spre placer conduce, alul ta este bine pe ea. Spre placer conduce, alul ta este bine pe ea. Spre placer conduce, alul ta este bine pe ea. Spre placer conduce, alul ta este bine pe ea. Dureri vei afla uneori, piedici multe vei întâmpina, dar vei fi însoțit de Iisus și vei merge spre cer, parcă-n zbor. Spre placer conduce, alul ta este bine pe ea. Spre placer conduce, alul ta este bine pe ea. Spre placer conduce, alul ta este bine pe ea. Spre placer conduce, alul ta este bine pe ea. Jos la picioarele-ți stau adânc plecat, în prezența ta sunt îngenunchiat, sunt îngenunchiat. Jos la picioarele-ți stau adânc plecat, în prezența ta sunt îngenunchiat, sunt îngenunchiat. Nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât să îngenunchez la tronul tău.
copleșit de uimire, scăldat în iubire, eu trăiesc doar pentru a te lăuda. Nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât să îngenunchez la tronul tău, copleșit de uimire, scăldat în iubire, eu trăiesc doar pentru a te lăuda. Jos la picioarele-ți stau adânc plecat, în prezența ta sunt îngenunchiat, sunt îngenunchiat. Jos la picioarele-ți stau adânc plecat, în prezența ta sunt îngenunchiat, sunt îngenunchiat. Nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât să îngenunchez la tronul tău, copleșit de uimire, scăldat în iubire, eu trăiesc doar pentru a te lăuda. Nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât să îngenunchez la tronul tău, copleșit de uimire, scăldat în iubire, eu trăiesc doar pentru a te lăuda. Slavă Domnului! Trăim pentru a lăuda pe El și ne bucurăm și în seara asta să fim la închinare aici. De toți care ați ajuns mai devreme sau mai târziu, mai avem o parte. Sunt dincolo în sala cealaltă cu fratele Gabi. Nu vă impacientați că nu o sosit, e venit și dânsul, dar sunt câțiva dornici să se boteze. Și acum discută, fiecare îi cu starea lui, cu situația lui, îi analizează un pic și uitați că tocmai intră, i-am pomenit și sunt aici, ne reunim, sala mică cu sala mare, ne reunim la părtășie, la închinare împreună și cântăreții, ne bucurăm de ei, ați văzut pe afiș acolo, se spunea că e o echipă mixtă și chiar e o echipă mixtă, adică nu bărbați și femei, ci unii din Bistrița, alții din Beclean s-au adunat împreună și îs gata să ne slujească în seara asta aici la închinare. Lăudați să fie Domnul! Am gândit un pic la câteva versete care să le citim în deschidere. Nu știu ce vă gândiți dumneavoastră în mintea dumneavoastră, în inima dumneavoastră. Care e starea cu care ați venit în seara asta? Poate una confortabilă, destinsă, relaxată, poate dimpotrivă, una plină de îngrijorări, plină de poveri, nu știu cu ce ne-am confruntat fiecare de-a lungul zilei, dar indiferent cum suntem, vrem să venim înaintea Domnului așa cum suntem.
Nu vrem să ne punem vreo mască la propriu avem, dar la figurat vorbind, nu vrem să ne punem vreo mască pentru că ochiul Domnului și El ne cunoaște, așa cum suntem, El ne pătrunde și pe dinăuntru și pe din afară. Dar sunt foarte frumoase versetele astea din plângerile lui Ieremia și vreau să ne inspire în deschiderea întâlnirii din seara asta. Și spune Ieremia în felul următor: iată ce mai gândesc în inima mea și iată ce mă face să mai trag nădejde. E cineva care are nevoie de nădejde, vrea să tragă nădejde. Sufletul lui simte seara asta că vrea să tragă nădejde. Chiar dacă îs vremurile grele, chiar dacă parcă nu mai scăpăm și nu ne putem scutura de pandemia asta și acum vine valul al treilea peste noi, nu? Și spune că nu se știe când se termină și îi înghesuială la vaccinuri și așa, parcă avem nevoie să tragem nădejde, avem nevoie de o rază de speranță, de o luminiță de la capătul tunelului, ca în vremea lui Ieremia. Și spune, iată ce mai gândesc în inima mea și ce mă face să trag nădejde, versetul 22. Și ăsta e lucru care ar trebui să ne dea nădejde în seara asta, că bunătățile Domnului nu s-au sfârșit și îndurările Lui nu sunt la capăt. Amin? Credem lucrul ăsta. Nu s-au terminat îndurările Domnului și bunătățile Lui, nu sunt la capăt, ci, spune următorul verset 23, te înnoiesc în fiecare dimineață și credincioșia ta este atât de mare. S-a înnoit credincioșia lui Dumnezeu față de noi și în dimineața asta? Prin faptul că ne-am trezit, prin faptul că suntem aici, cred eu că putem spune toți împreună, credincioșia ta este atât de mare, Doamne. M-ai făcut să ajung în seara asta aici la închinare, mi-ai dat ocazia asta, posibilitatea asta, mi-ai dat putere să ajung. Cred că suntem chemați să apreciem și să prețuim credincioșia lui Dumnezeu. Și încă două versete vreau să citesc și după aia să mergem în rugăciune înaintea Domnului. Spune Ieremia, Domnul este partea mea de moștenire, zice sufletul meu, de aceea nădăjduiesc în El. Dacă vrei să nădăjduiești în Domnul, trebuie ca Domnul să fie ce? Partea ta de moștenire. Îi Domnul partea noastră de moștenire în seara asta. Haideți să facem din El partea noastră de moștenire. Poate nu avem moștenire de la părinți, de la bunici, de la mătuși, de la unchi. Poate nu ne-o lăsat nimeni o moștenire prea grozavă. Dar toți în seara asta beneficiem de ceva extraordinar, mai mult decât ne-ar fi putut lăsa oricine altcineva. Domnul e partea noastră de moștenire. Suntem bogați, suntem fericiți în seara asta, avem motive să nădăjduim dacă e Domnul partea noastră de moștenire. Doamne, fii lăudat pentru lucrul ăsta, Tu ești partea noastră de moștenire. Și apoi versetul 25 cu care vreau să închei spune, Domnul este bun cu cine nădăjduiește în El, cu sufletul care îl caută. Domnul e bun cu cine nădăjduiește în El, cu sufletul care îl caută. Îl căutăm noi pe Domnul seara asta, îl căutăm din toată inima. Cine îl caută pe Domnul seara asta, îl provoc și îl rog să se ridice în picioare și să vină în rugăciune, înaintea Domnului, nu înaintea oamenilor, înaintea Domnului stăm toți. Haideți, nu știu, poate avem nădejdi și speranțe deșarte, dar în seara asta am înțeles că Domnul e nădejdea noastră, El e partea noastră de moștenire. Haideți să venim în rugăciune înaintea Lui și El să dea un timp binecuvântat, El să învioreze inimile noastre. Dacă am venit descurajați și dezamăgiți, El poate să ne dea nădejde, El poate să ne întărească, El poate să înnoiască credința noastră în seara asta. Amin? Haideți să venim toți în rugăciune înaintea Lui și să chemăm prezența Lui în inimile noastre și în locul în care suntem adunați la închinare. Haideți să ne rugăm. Da, Doamne, stăm înainte.
mijlocul celor ce aceia vor avea nădejde. Poți să aduci înnoirea vieții, Doamne, că poți să lași, Doamne, lucruri ai pregătite, Doamne, lucruri bune pentru asta. Lăudăm numele Tău, Doamne, lăudăm și binecuvântăm numele Tău. Glorificăm, Doamne, acolo ești, acolo coboară. Haideți să rămânem așa, vrem să continuăm închinarea noastră prin rugăciune, prin cântare, prezența Domnului să ne inunde, să ne copleșească, așa cum deja v-ați obișnuit. Nu avem formalisme, nu avem ritualuri, vrem un singur lucru, să-L experimentăm pe Dumnezeu și în seara asta. Vrem El să atingă de inima noastră, de mintea noastră, de ființele noastre, El să aducă vindecare pe toate planurile, și restaurare, și sufletească, și fizică, să lucreze așa cum știe Domnul în seara asta. Haideți să rămânem așa și cântăm cu echipa mixtă, cântăm o cântare, dau câte au ei pe inimă și după aceea vom continua cu închinare, cu rugăciune, cu ce rânduiește Domnul. Cântăm împreună! Pe acest pământ, Iisuse, eu sunt ca și un străin și durerile nespuse mă apasă pe deplin, mă apasă pe deplin. Pe acest pământ, Iisuse, eu sunt ca și un străin și durerile nespuse mă apasă pe deplin, mă apasă pe deplin. Nimeni în afară de Tine, Iisuse, nu mă poate izbăvi. Nimeni în afară de Tine, Iisuse, nu mă poate liniști. Nimeni în afară de Tine, Iisuse, nu mă poate liniști. Nimeni în afară de Tine, Iisuse, nu mă poate liniști. Când sufletul îmi plânge, Doamne, eu privesc spre cer și mă rog mereu la Tine și ajutor îți cer, și ajutor îți cer. Când sufletul îmi plânge, Doamne, eu privesc spre cer, eu mă rog mereu la Tine și ajutor îți cer, și ajutor îți cer. Nimeni în afară de Tine, Iisuse, nu mă poate izbăvi. Nimeni în afară de Tine, Iisuse, nu mă poate liniști. Nimeni în afară de Tine, Iisuse, nu mă poate izbăvi. Nimeni în afară de Tine, Iisuse, nu mă poate liniști. Dumnezeul puternic, ce cu Tine pe munte, zi de zi te întărește și nu vei cădea. E cu Tine și-n vale, îți alungă durerea. Cel ce a creat ziua
E Dumnezeu și noaptea, mâna Lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va ține și-n văile adânci. Dumnezeu ce spune, bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrima atunci când plângi. Mâna Lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va ține și-n văile adânci. Dumnezeu ce spune, bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrima atunci când plângi. Vorbim de credință, cu sufletul pe sâncă, pare ușor când necazul n-avem, să vin clipe grele, cu încercări și ispite, atunci Domnul vede cât te crezi tu în El. Mâna Lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va ține și-n văile adânci. Dumnezeu te spune, bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrima atunci când plângi. Mâna Lui cea tare, ce te-a ținut sus pe munte, tot ea te va ține și-n văile adânci. Dumnezeu te spune, bucurie în suflet, tot El îți va șterge lacrima atunci când plângi. Uneori în viață suntem în văi, tot timpul ne dorim să ieșim din văile respective și să ajungem cât mai sus. Ați văzut și probabil că v-ați dat seama și ați sesizat că poetul a spus că de fapt mâna lui trebuie să te țină și când ești sus pe munte, nu doar când ești în vale. Pentru că e simplu, logic, când ești sus pe munte, vezi totul de la înălțime, dar înălțimea în sine este un pericol. Pentru că atunci când ești sus, este pericolul să te prăbușești. Și nu e mic. Dacă ar fi să compar vârful muntelui cu valea, pentru siguranță, cred că ați trebuit să aleg valea. Și în mintea noastră tot timpul vrem să fim sus, să fim foarte înalți, să fim foarte biruitori. Dar de multe ori, când am fost acolo sus, pericolul vânturilor și a furtunilor a fost mai mare decât în vale. Când am fost copii și a venit o furtună, tot timpul am căutat undeva locuri mai joase, un șanț, ceva unde să ne ferească de bătăile vântului. Așa că nu există niciodată vreo stare în viață sau vreo experiență în viață în care să nu avem nevoie de mâna lui Dumnezeu să ne țină. Puteți să spuneți împreună cu mine amin? Deci trebuie să învățăm că de Dumnezeu avem nevoie în permanență. Și noi am spus numai în greu. Când e greu? Oamenii care s-au prăbușit foarte puternic în Biblie, să știți, au fost sus.
Și când cineva cade de sus, vedeți că și se aude foarte tare. Și omul care cade de sus are o problemă foarte greu să ridică. Pentru că a fost învățat cu lucrurile înalte. Omul care este mai jos, e mai ușor să se ridice. Eu oricum n-am avut multe pretenții în viață, n-ați înțeles oamenii de genul ăsta? Oamenii care au așteptări foarte înalte și foarte mari și cad. Durerile sunt mult mai mari și greu mai poți să-ți revii. Dar un lucru este foarte important în seara asta. Dumnezeu este cu noi. Că Dumnezeu ne iubește cu adevărat. Citeți un verset înainte să mai facem o rugăciune. Versetul ăsta spune așa, vă rog să vă reașezați. Isaia, capitolul 41, versetul 10. Iată ce spune Domnul aici. Nu te teme, căci eu sunt cu tine. Nu te uita cu îngrijorare, căci eu sunt Dumnezeul tău. Eu te întăresc, tot eu îți vin în ajutor. Eu te sprijin cu dreapta mea biruitoare. Un verset foarte frumos. Atractiv așa când îl auzi. Biblia niciodată nu trebuie să o luăm doar așa. Am auzit un verset foarte frumos. Trebuie să-l iei și să-l duci mult mai adânc în inima ta și în viața ta. Și mai ales să lași să vezi cum lucrează în experiența sau în momentul în care ești în viață. Nu trebuie să învățăm Biblia ca să o explicăm doar altora. Biblia n-a fost lăsată între noi ca o simplă informare pentru a învăța să fim deștepți. Deși are un impact asupra mentalității noastre și a gândirii noastre. Dar ea e mult mai mult decât atât. Ea nu este doar o informație, Biblia este o persoană. Puteți să spuneți împreună cu mine amin? Pentru că e cuvântul lui Dumnezeu, personificat. Și cel care este cuvântul și a fost de la început este însuși Iisus Hristos Domnul. Când auzi cuvântul ăsta, nu te teme, căci eu sunt cu tine, îți sugerează ceva. Ce? Pentru că noi toți avem momente când este frică. Dar ce să mai venim aici în seara asta, să mă ascultați pe mine sau pe cântăreț? Știți de ce venim aici? Pentru că zilnic în viețile noastre apar situații în care ne este frică. Avem simptome în trupul nostru care uneori indică că ți-ar putea să fie o problemă în organism și prima reacție pe care o avem este frica. Știu că ați auzit oameni curajoși care fac bravuri așa declarative. Ăștia sunt cei mai fricoși oameni. Și atunci când spun eu nu mă tem, eu nu discut, asta e o autoapărare. Ei sunt foarte vulnerabili și nu vor să se lase în zona aia să zică, bă, am o problemă. Pentru că atunci simt că nu mai ies niciodată de acolo. Și pentru că nu știu cum să ajungă la Dumnezeu, singurul lucru care mai rămâne la îndemână este bravura. Nu mă tem, eu discut și dacă mor nu contează și dacă mi se întâmplă ceva, pot să taie toți pe mine, eu sunt curajos. Nu credeți asta, nu există oameni de genul ăsta. Oameni normali. Noi am învățat să ne autoapărăm pentru că e modul prin care rezistăm pe pământul ăsta. Toți oamenii sunt slabi și vulnerabili, dar ca să reziste psihic trebuie cumva să-și găsească tot felul de mecanisme prin care să se auto-apere împotriva atacurilor mentale sau zilnice care vin peste ei. De aceea, creștinismul este o zonă în care omul vine și trebuie ca să învețe să trăiască în zona asta, să-și arate slăbiciunile și vulnerabilitatea. Și asta nu ne place pentru că noi n-am învățat așa. Când venim în biserică, și aici s-a construit o mentalitate, bă, acolo trebuie să te duci să arăți că ești tare. Și foarte mulți poartă măști la figurat în biserică. La ce să am nevoie de Dumnezeu în seara asta? Și eu vă răspund, pentru că mi-este frică. Pentru că mi-este frică singur de lumea în care trăiesc, pentru că mi-este frică de mine. Au niște discuții cu niște persoane care vor să boteze acum înainte și mi-a zis, a trebuit să mă duc la Dumnezeu pentru că mi-era frică să nu cad sau să nu greșesc din nou. Și mi-e frică de mine, trebuie să fie foarte mare frică de tine. Nu doar de diavol trebuie să fie frică, de noi trebuie să ne fie frică. Unul dintre cei mai puternici adversari care ne lovesc pe noi înșine suntem eul nostru, noi, ca persoane. De aia spune Biblia, cine poate să se învingă pe sine este mai valoros și mai important decât un om care învinge cetăți. Imaginați-vă niște cetăți foarte mari, tu le bați pe toate și dacă este lângă tine un om care s-a învins pe el însuși, zice, tu cu cetățile zero față de asta.
Pentru că avem o problemă cu noi. Suntem aici la biserică, e miercuri seara, suntem în încăperea asta, ne uităm unii la alții, dar vreau să vă spun că noi, cu toții, avem nevoie de cuvântul ăsta de la Domnul. Nu te teme, căci eu sunt cu tine. Nu te baza pe tine. N-are rost să vii la biserică dacă te discuți tu cu tine. Indiferent că ești pastor, că ești predicator, că ești cântăreț, că le știi pe toate sau mai puține. Dacă te discuți tu cu tine, n-are rost să vii aici. Aici vin oamenii care au nevoie de Dumnezeu. Care au nevoie să audă vocea asta. Eu sunt cu tine, nu te teme. Dacă seara asta poți să auzi vocea asta în inima ta, eu nu știu câte aveți în inimă. Nu știu câte purtați. Eu v-aș putea să vi le spun pe ale mele și cred că nu sunt puține. Dar cel care poate să ne ajute este Dumnezeu. Un al doilea lucru care spune aici Domnul, că nu te uita cu îngrijorare. Eu sunt Dumnezeul tău. Ce se întâmplă aici? Persoana asta să uita la lucrurile din preajma lui și din viața lui și l-a prins o stare numită îngrijorare. Exact ce am spus și până aici. Pornind de la, nu știu, de la copii de la 10 ani. Se uită cu îngrijorare. E o problemă aici, una dincolo, una dincolo. Ca să vă mai spun, dacă mergem mai departe și sunteți aici părinți și aveți copii, băieți și fete, îi trimiteți în lumea asta dimineața la școală. Vă uitați la ei cu îngrijorare când pleacă. Domnul spune, nu te mai uita cu îngrijorare. Ce să facem cu religia dacă nu putem să o implicăm în viețile noastre? Ce rost are? Trimiți copiii, te uiți cu îngrijorare și Dumnezeu spune, nu te uita cu îngrijorare. Dar ce să fac, Doamne? Ține minte adevărul ăsta, eu sunt Dumnezeul tău. Binecuvântat să fie numele Domnului. Suntem aici care ne uităm la familiile noastre cu îngrijorare. Ne uităm la problemele care atacă familiile noastre și ne întrebăm de fiecare dată ce putem să facem Dumnezeule. Și Dumnezeu spune, nu te mai uita așa. De ce? S-a schimbat ceva? Nu s-a schimbat încă nimic, dar vreau să ții minte că eu sunt Dumnezeul tău. Când te uiți la analizele medicale și vezi acolo niște ieșiri în decor, niște lucruri care nu merg, te uiți la analize și spui, Doamne, nu este bine, nu este în regulă. Domnul spune, nu te uita cu îngrijorare, uită-te având în mintea ta acest adevăr. Care? Eu sunt Dumnezeul tău. Orice problemă ai avea în seara asta, în viața ta, în casa ta, în familia ta, gravă, periculoasă, care te face să te uiți cu îngrijorare la ziua de mâine, la poi mâine. Te gândești când explodează bomba, când va afla toată lumea. Domnul spune în seara asta, nu te mai uita cu îngrijorare. Acum să-mi schimb, Doamne, ochelarii ăștia, să nu mă mai uit cu îngrijorare. Asumându-ți adevărul ăsta, eu sunt Dumnezeul tău. Ce înseamnă, Doamne, asta că ești Dumnezeul meu? Eu te întăresc. Trebuie să vă spun ceva în seara asta. Nu pot să vă ascund asta. De multe ori Dumnezeu nu intervine și nu schimbă multe lucruri din viața noastră, care le-am vrea schimbate. Dar în schimb ne întărește să rezistăm. Sunteți aici? Și eu vreau tot timpul să se schimbe, nu se schimbă. De ce? O știe El. Dar îți dă putere să treci pe acolo. Te întărește. Văd asta la oameni pentru care ne rugăm. Când intră în necaz, în foc, în cuptor, deci nu rezistă. Ne rugăm toată biserica, Dumnezeu le dă putere și rezistă. Se duc înainte, Dumnezeu este cu ei. Și vin și spun, Dumnezeu a fost cu noi. Am spus de multe ori, a merge cu Iisus Hristos în corabie nu înseamnă dispariția furtunilor. Și de foarte multe ori apar imediat ce intri cu Iisus în legătură. Dar tot timpul în toate furtunile astea, Dumnezeu te întărește. Dumnezeu îți dă putere. Foarte mulți oameni al lui Dumnezeu au pierdut lucruri dragi. Iov și-a pierdut 10 copii, și-a pierdut averea, sănătatea, tot. A rezistat. Dumnezeu l-a întărit. Uneori pierdem lucruri, dar Dumnezeu este acolo să ne întărească. Apoi trebuie să vă spun că de atâtea ori Dumnezeu, pentru mulți dintre noi, a făcut și etapa pe care vă doriți. Unde El îți vine în ajutor. Eu te sprijinesc cu dreapta mea biruitoare. Lăudați să fie Domnul. Când aud experiențele multora care vin înspre Domnul, le spun că Dumnezeu le va da putere, îi va întări, zic și eu ce spune Biblia, dar de multe ori spun pentru că mă împinge ceva la spate și spun Dumnezeu îți va da lucrul ăla. Dumnezeu îți va da, Dumnezeu va face ceea ce îi ceri.
Pentru că scrie Biblia asta. Și apoi de atâția ani, noi care mergem pe drumul lui Hristos, ar trebui și noi să putem să spunem, da, Dumnezeu îți vine în ajutor. Vă întreb pe voi, pocăiții care sunteți aici în seara asta, de ani de zile, penticostali, ce-om fi, ne vine sau nu Dumnezeu în ajutor? Întreb, ne vine sau nu ne vine? Avem o prietenă aici care vrea să se boteze acolo la geam, nu o vedeți cei din spate. Eu am zis, nu mai are o să vin eu să predic seara asta, nu? Eram acolo în cameră și predica la ceilalți candidați pentru botez, veniți din lume toți. Și zicea, nu trebuie să vă temeți de nimic, Dumnezeu te ascultă, Dumnezeu face asta. Eu un pic l-am șantajat pe Dumnezeu, nu, l-ai pus la încercare, dar din bajul îți lipsește, încă dar o să-l câștigi. I-am zis, Domnule, dacă mă ajuți acum, dacă faci asta, eu mă las de fumat. S-a lăsat de mulți ani. Și acolo în camera aia ne-a explicat că Dumnezeu e viu, că e lângă mine, că s-a emoționat, că a plâns. Dumneavoastră credeți că Dumnezeu este aici în seara asta? Și când am venit de acolo de pe scaun până aici, am avut o impresie, sper că a fost doar o impresie. Suntem foarte leșinați în seara asta, slabi, așa neputincioși, ne uităm aici, bă, nu-s proroși, nu-i mișcare, nu-s super minuni, semne, să miște tavanele. Vă rog să nu vă lăsați duși în eroare. Noi nu avem nevoie de evenimente speciale, noi avem nevoie de Dumnezeu, noi avem nevoie de Hristos, noi avem nevoie de prezența Lui. Evenimentele speciale sunt frumoase. Numai în capul oamenii trebuie să deschizi geamurile. A noastră ne ține pe noi în viață. Pe noi ne ține în viață credința în Dumnezeu. Mie îmi place să fie lume multă. Dacă nu-i, nu mă prăbușesc. Pentru că lumea exact cum a venit și pleacă. Important Hristos să fie cu mine. Hristos să rămână. Știu, eu vreau flăcări de foc, dar uneori vreau și liniște. Uneori vreau și liniște. Vreau să tac. De multe ori m-aș pune jos, nu știu în ce poziții în biserică și m-aș prăbuși acolo și aș plânge acolo și m-aș ruga acolo. Aș avea nevoie de nimic, de niciun fel de alt lucru. Poate într-o zi să ajungem și la punctul ăsta. Să fim liberi, să ne rugăm, roagă-te pentru mine acum, că simt că nu pot da drumul. Noi am înțeles biserica greșită, o măsurăm greșit, punem termometrele noastre greșite la un program. Din cauza asta plecăm de multe ori mofturoși, supărați acasă. Noi avem nevoie de Dumnezeu. Dumnezeu este prezent aici în seara asta. El îmi spune mie, îți vin în ajutor, eu te sprijin cu dreapta mea biruitoare. Să spunem din toată inima, glorie, Doamne. Poate cineva să-ți facă o promisiune mai grozavă decât asta? Nu. Seara asta nu e despre oameni care nu se tem. Seara asta e despre oameni care se tem. Seara asta nu e despre oameni care nu se uită cu îngrijorare și sunt atât de buni și de perfect și de sănătoși. Sunt pentru oameni care se uită cu îngrijorare. Seara asta nu e despre oameni puternici, este despre oameni slabi, că pe ăștia trebuie să se întărești. Și atunci te întreb despre cine e seara asta și eu zic despre mine. Și poate vii și tu și spui, pastor, e și despre mine seara asta. Și eu sunt slabă, și eu sunt vulnerabil, și eu mă uit cu îngrijorare. Și eu mă uit la ce în preajma mea și parcă nimic nu mai are gust, nimic nu mai are miros, nu că am COVID. Pentru că lumea asta cu toate e bolnavă de COVID. Că nu mai are gust. Nu mai are nimic de oferit aproape. Ei telecomanda și tu ești la un capăt la altul, ei având 300 de canale, nici nu ajungi la toate, că vine să o trântești de pământ, pentru că nu mai îți place nimic. Sunteți aici în seara asta? Nu te mai atrage nimic. E gol tot. Pentru că cu adevărat e gol. După aia poate te uiți la oameni dragi ție, care ar fi trebuit să-ți dea un impuls zilele astea. Și ei sunt obosiți exact ca tine și căzuți. Și nu mai pot să-ți dea. Bune Dumnezeu că mă ajută și pe mine să vorbesc în seara asta. Puteam să fiu căzut și eu și cădeam toți aici. Dar Dumnezeu ne-a dat fiecăruia o chemare și trebuie să ne folosească. Mă folosește pe mine, îi folosește pe ei, să vă folosească Dumnezeu și pe voi, să vă ridice în seara asta, pentru că Iisus Hristos a venit să se întâlnească cu noi. Nu veniți aici doar să ascultați o predică și cântări, veniți să vă întâlniți cu Dumnezeu, veniți să vă întâlniți cu puterea Lui. E important să fie un om care să fie dedicat lui Dumnezeu, dar e important și dumneavoastră să vă doriți să vă întâlniți cu Dumnezeu. Dumnezeu onorează. Nu suntem religii sătuli și eu și voi. Avem nevoie simplu de Dumnezeu. Mai ascultați încă o dată acum versetul ăsta. O să fie diferit. Ascultă tu, dumneata care ai venit în seara asta. Ascultă-l și crede în secundele astea, înainte să ne rugăm, că Dumnezeu îți vorbește ție. Haideți să stăm ridicați și să-L ascultăm în picioare. Apoi ne rugăm.
Și te rog, chiar dacă nu știi cum să te rogi, roagă-te, exact cum îl auzi pe Dumnezeu, că îți spune direct în seara asta. Nu te teme, căci eu sunt cu tine. Nu te uita cu îngrijorare, căci eu sunt Dumnezeul tău. Eu te întăresc. Tot eu îți vin în ajutor. Eu te sprijin cu dreapta mea biruitoare. Amin. Ne rugăm toată biserica. Astăzi pe Domnul, haideți să lăudăm împreună. Zdrobit de patim, Fie pacea lui să coboare peste inima printre ta. suspine, laudă-L printre lacrimi. Drumul slavei trece și pe la cruce, credincioșii știu în genunchi să-L duce. Drumul slavei trece și pe la cruce, credincioșii știu
săluce. Mare să-ți fie credința, roagă-te și fii tare. Nu soli suferința, ea îți va da răbdare. Vă rog să vă reașezați. Drumul slavei trece și pe la cruce, credincioșii știu în genunchi să-L duce. Drumul slavei trece și pe la cruce, credincioșii știu în genunchi să-L duce. Uneori trebuie să trecem pe la cruce. Domnul îți întinde aproape mâinile sale bune, scumpe-s oftările toate, spuse în rugăciune. Drumul slavei trece și pe la cruce, credincioșii știu în genunchi să-L duce. Drumul slavei trece și pe la cruce, credincioșii știu în genunchi să-L duce. Nu e spre cer altă cale, mergi cu Iisus în drum, numai pe urmele sale poți dobândi cununa. Drumul slavei trece și pe la cruce, credincioșii știu în genunchi să-L urce. Drumul slavei trece și pe la cruce, credincioșii știu în genunchi să-L urce. Vă rog să rămâneți. Așa e în viață. Drumul spre slavă uneori trebuie să treacă și pe la cruce. Dar credincioșii știu cum să-L urce, nu? Știți cum îl urcăm? Am spus de multe ori că ceea ce a ținut istoria acestei națiuni în picioare până azi și neamul ăsta românesc este faptul că în ea, în istoria asta a românilor, au fost întotdeauna, în fiecare generație, niște genunchi care s-au prăbușit și s-au plecat. Una din experiențele care continuă să mă impresioneze, ori de câte ori întâlnesc candidați pentru botez care vor să întoarcă la Domnul, aud chestiunea asta, bunica, mama. Știți ce înseamnă asta? Niște nume, pe de o parte, care pot să spună foarte mult sau de cele mai multe ori nu spun nimic numele alea. O cheamă Viorica, o cheamă Maria. Dar întotdeauna, dincolo de numele astea, sunt niște genunchi plecați. Țara asta va rezista câte vreme vor mai fi genunchi care să îndoaie. Familia ta va rezista câte vreme mai există genunchi în ea care se îndoaie. Așa că asta este secretul vieții, genunchi plecați. Dacă vrei familia ta să înflorească, trebuie genunchi plecați. Așa ne-au învățat părinții noștri, că ăsta e secretul vieții. Secretul vieții nu sunt banii, secretul vieții sunt genunchii plecați. Secretul unei biserici sunt genunchii plecați. Nu stilul și strategiile și viziunile noastre omenești. Dacă într-o biserică nu sunt genunchi plecați, soarta acestei adunări nu este
acolo unde trebuie să fie, în mâna Dumnezeului celui viu. De aceea, chiar dacă trebuie să trecem pe la cruci de multe ori, Iisus Hristos a căzut sub greu crucii de mai multe ori. Dar de acolo, de sub greu crucii, s-a gândit la noi în seara asta și s-a dus până la capăt. Trebuie să mergeți și voi și eu până la capăt. Chiar dacă uneori eu am crescut la țară, îl văd și pe cuscul meu Gabi aici, și la Poieni erau, dar și acolo la noi, bivoli. Am crescut cu bivolii. Știți că am văzut eu cu ochii mei asta, scrie și Biblia asta. Când bivolul nu mai poate trage carul, știți care e ultimul gest al lui care îl face? Spuneți care îl știți. Se pleacă în genunchi. Genunchii din față și îndoaie și Biblia spune: Doamne, dă-mi puterea bivolului. V-ați gândit vreodată care e asta? Genunchii lui plecați și scoate carul. Și dumneavoastră să-l scoateți. Dar trebuie genunchi plecați. Haideți să avem 2-3 cântări, să cântăm cu acești cântăreți minunați, cu cântări de astea de suflet. Place și mie lauda și închinare, da? Parcă câteodată nevoie și un pic de ungere. Domnul să-i binecuvânteze, amin. Sângele tău m-a curățit, sângele tău m-a mântuit, sângele tău viață mi-a dat. Ai murit ca eu să fiu. Hai să cântăm sângele tău. Sângele tău m-a curățit, sângele tău m-a mântuit, sângele tău viață mi-a dat. Ai murit ca eu să fiu salvat. Îmi ridic-ați mâinile, mă închin în fața ta. Doar tu meriți să fii lăudat, căci nimeni nu m-a iubit așa de mult, ca să moară pentru vina mea. Îmi ridic-ați mâinile, mă închin în fața ta. Doar tu meriți să fii lăudat, căci nimeni nu m-a iubit așa de mult, ca să moară pentru vina mea. Sângele tău m-a curățit, sângele tău m-a mântuit, sângele tău viață mi-a dat. Ai murit ca eu să fiu salvat. Îmi ridic-ați mâinile, mă închin în fața ta. Doar tu meriți să fii lăudat, căci nimeni nu m-a iubit așa de mult, ca să moară pentru vina mea. Îmi ridic-ați mâinile, mă închin în fața ta. Doar tu meriți să fii lăudat, nimeni nu
moară pentru vina mea. Crucea de la Golgota, Doamne, vin să îngenunchez cu viața mea. Sunt obosit al meu păcat, sunt obosit al meu păcat, sufletul mi-e îndurerat, ajută-mă. Trimite, Doamne, har din cer. Trimite, Doamne, har din cer, dă mângâiere să nu pierd. Primește viața mea în dar, la cruce, la calvar. Sfințește, Doamne, ființa mea, să pot să stau înaintea Ta, să-ți mulțumesc că m-ai răscumpărat. Trimite, Doamne, har din cer, dă mângâiere să nu pierd. Primește viața mea în dar, la cruce, la calvar. Sfințește, Doamne, ființa mea, să pot să stau înaintea Ta, să-ți mulțumesc că m-ai răscumpărat. Acest pământ, nu fi tristă inimă, nu dispera. Stai lângă cruce, nu uita, Iisus te va mângâia, inima mea. Primite, Doamne, har din cer, dă mângâiere să nu pierd. Primește viața mea în dar, la cruce, la calvar. Sfințește, Doamne, ființa mea, să pot să stau înaintea Ta, să-ți mulțumesc că m-ai răscumpărat. La calvar, la calvar, păcatul mi-ai șters. La calvar, eu har primesc. La calvar, mântuire am în dar, îți mulțumesc, Iisus, pentru calvar. La calvar, mântuire am în dar, îți mulțumesc, Iisus, pentru calvar. Iubire, iertare, o viață nouă-i Golgota, e prețul pe care, e prețul
prețul pe care l-a plătit Iisus pentru viața ta. Iubire, iertare, o viață nouă în Golgota. E prețul pe care l-a plătit Iisus pentru viața ta. Amin. Mulțumim Domnului pentru acest timp. Sigur că continuăm să salutăm și pe cei care sunt cu noi pe online. Vă salut. Am văzut că sunt vreo 130, deci cred că sunt mai mulți ca noi de aici. Da? Dar și noi suntem suficient de mulți în seara asta pentru un program, cum zicem noi, obișnuit de miercurea. De aceea și eu personal vă apreciez pe toți care v-ați făcut timp să veniți, să fim împreună în seara asta. Nu zic Dumnezeu să vă binecuvânteze, căci mă gândesc că deja Dumnezeu ne-a binecuvântat. Cei care aveți Biblia la îndemână, m-am gândit astăzi ce cuvânt să vă aduc și pentru că vreau să respect și eu așa într-un fel tradiția asta, că nu toate tradițiile sunt rele. Când zici tradiție nu spui neapărat dintr-o dată ceva negativ. Sunt o grămadă de tradiții bune, nu? O grămadă de tradiții bune, culinare și așa mai departe, care noi românii le iubim foarte mult și rămân și eu în tradiția asta bună, că luna martie este luna dedicată femeilor, doamnelor, mamelor, bunicelor, domnișoarelor, fetițelor și noi, bărbații, să avem grijă să fim foarte atenți în luna martie și după aia tot timpul, nu? Acum nu o să vă fac un cadou, să vă citesc textul ăsta, dar finalul este totuși unul foarte bun și o lecție importantă. Citim, deschideți Biblia împreună cu mine, la Luca, capitolul 7, începând cu versetul 36. Ideea este că m-am gândit ca în luna asta martie să vorbesc numai despre femei. Sau să avem subiect femei, dar asta nu înseamnă că Dumnezeu nu vorbește bărbaților. Acum o să vedeți, chiar o face în seara asta. Chiar Iisus Hristos, care era un bărbat, nu? Îndrăznește o comparație între un bărbat și o femeie aici și bărbatul pierde de data asta. Luca, capitolul 7, începând cu versetul 36 până la versetul 50. Haideți să ascultăm acest text foarte cunoscut din Biblie. Un fariseu a rugat pe Iisus să mănânce la el. Iisus a intrat în casa fariseului și a șezut la masă. Și iată că o femeie păcătoasă din cetate a aflat că el era la masă în casa fariseului. A dus un vas de alabastru cu mir mirositor și stătea înapoi, lângă picioarele lui Iisus și plângea. Apoi a început să-i stropească picioarele cu lacrimile ei și să le șteargă cu părul capului ei. Le săruta mult și le ungea cu mir. Când a văzut lucrul acesta, fariseul care îl poftise și a zis: omul acesta, dacă ar fi un proroc, ar ști cine și ce fel de femeie este cea care se atinge de el, că este o păcătoasă. Iisus a luat cuvântul și i-a zis: Simone, am să-ți spun ceva. Spune, învățătorule, a răspuns el. Un cămătar avea 2 datornici. Unul era dator cu 500 de lei, iar celălalt cu 50. Fiindcă n-aveau cu ce plăti, i-a iertat pe amândoi. Spune-mi dar, care dintre ei îl va iubi mai mult? Simon i-a răspuns: socotesc că aceluia căruia i-a iertat mai mult. Iisus i-a zis: drept ai judecat. Apoi s-a întors spre femeie și a zis lui Simon: vezi tu pe femeia aceasta? Am intrat în casa ta și nu mi-ai dat apă pentru spălat picioarele, dar ea mi-a stropit picioarele cu lacrimile ei și mi le-a șters cu părul
capului ei. Tu nu mi-ai dat sărutare, dar ea, de când am intrat, n-a încetat să-mi sărute picioarele. Capul nu mi l-ai uns cu un de lemn, dar ea mi-a uns picioarele cu mir. De aceea îți spun, păcatele ei, care sunt multe, sunt iertate, căci a iubit mult, dar cui se iartă puțin, iubește puțin. Apoi a zis femeii, iertate-ți sunt păcatele. Cei ce ședeau cu el la masă au început să zică între ei, cine este acesta de iartă chiar și păcatele? Dar Iisus a zis femeii, credința ta te-a mântuit, du-te în pace, amin. Dragii mei, iată stăm în fața acestui text care are ca subiect principal, prin apariția ei, deși subiectul principal era Simon și Iisus luând prânzul împreună. Dar prin apariția ei, ea a devenit subiectul principal acestui text și de acum totul se învârte în jurul acestei persoane care este prezentă în această conjunctură. Vom învăța mai multe lucruri în seara asta care le știm, dar aș vrea să le reactualizăm în viețile noastre. Sunt foarte importante, extrem de importante și am intitulat cuvântul din seara asta Femeia luptătoare. În viață noi o să trecem prin multe și am un respect foarte mare pentru persoanele care deja au ajuns la o vârstă și îmi povestesc, îmi doresc, prin natura slujbei care o am, stau și aud de multe ori istorisiri interesante, dramatici de uneori, frumoase de alte ori și una din fațetele acestor istorisiri care mă mișcă de fiecare dată este că mă uit la persoana aia și zic, Doamne, cum a luptat de mult și cum a trecut și prin cât a trecut și acum stă de vorbă cu mine. Asta înseamnă că a fost o luptătoare, că a fost un luptător. Într-un fel sau altul toți suntem luptători. Vă zic așa, dacă n-ați fi fost luptători și luptătoare, nu eram aici în seara asta. Sunt persoane care au cedat. Și atunci când cedezi în războiul ăsta, ori ajungi o persoană izolată undeva pe care nici nu știm la ora asta ce face și a abdicat de la viață. Sunt multe persoane care trăiesc, dar nu trăiesc. Se mișcă. Pentru că la un moment dat au ajuns într-un blocaj teribil în viață și au abandonat cursa. Ele mănâncă, trăiesc, se mișcă, respiră, dar în interiorul lor au murit de mult. Cum se explică moartea asta interioară? Le-au murit visele, pasiunea de viață, nu au chef nici să vorbească și dacă cumva determin persoanele să vorbească, în general sunt negative de la un capăt la altul la toată discuția. Sigur că îți poate bulversa ziua, da, suntem oameni și dintr-un motiv sau altul ne întâlnim cu ele, eu ce să vă mai spun 100%, și cu nu în brațe dintr-o parte în alta discuții și spun totul încheiat, nu există oameni, nu există nimic, nu există nici Dumnezeu la un moment dat. Și toate, pentru că tot ce explică este prin ceea ce li s-a întâmplat lor ca și persoane. N-au reușit. Când le spui, trebuie să luptați, deci asta e, cred că cea mai cumplită jignire care o dai la persoana aia, îi spui să mai lupte. Pentru că ea vrea să-ți explică, de fapt, de atâtea ori au luptat, de fiecare dată undeva au pierdut bătălia, dar este foarte important că luptătorii și luptătoarele care, asta este una din definițiile vieții, o luptă până la capăt, că trebuie dusă lupta asta până la capăt. Spuneți împreună cu mine amin. Chiar și mântuirea care Dumnezeu ne-a dat-o este și ea o luptă care trebuie dusă, spuneți, până când? Până la capăt. Și Biblia spune că este mai important sfârșitul unui lucru decât începutul lui. Pentru că sfârșitul unui lucru dovedește într-adevăr cât de tare am luptat și cât de hotărâți am fost să mergem pe drumul pe care poate cu ani mai mult sau mai puțin am pornit. De ce este femeia asta luptătoare? Și ce caracterizează până la urmă o persoană care vrea să lupte? În primul rând este și o văd o luptătoare pentru că efectiv a decis să iasă din locul în care era și să vină la Iisus. Ăsta e un subiect, un punct foarte, zici, banal din predică, dar extrem de important. Uite, unul din câștigurile dumneavoastră ca și luptători în seara asta este că ați ajuns la biserică. Asta a fost o luptă pe care ați câștigat-o. Sunt convins că
ați fost ispitite și ispitiți azi să nu veniți. Dar până la urmă ai spus, mă duc. Asta este o luptă foarte importantă, care trebuie dusă. Știți de multe ori câte persoane, haide, nu vrea să vină. Deci s-au închis, s-au retras și nu vor să vină. A veni la Iisus Hristos este una din caracteristicile acestei femei luptătoare. Suntem în contextul evreiesc, nu intru prea mult, știți foarte bine, chiar și în lumea de azi, în Orient, în lumea arabă și musulmani și așa mai departe, ce valoare reprezintă femeia? Aproape zero, nu are ea o Marte și unul Marte și așa. Și știți cum îi privesc, așa era și la evrei, dar ea a zis, nu contează, mă duc. Trebuia să fie luptătoare, să meargă în casa altuia, pe teritoriul altuia și să dea dovadă prin ceea ce face ea de o luptătoare fantastică. Acum vreau să aplic acest punct și să spun tuturor surorilor și tuturor bărbaților în seara asta. Niciodată să nu vă dați bătut. Să știți că păcatul afectează voința noastră, dar nu o distruge. Pentru că voința noastră este liberă. Iisus Hristos a spus, spuneți ce a spus Iisus? Dacă vrea cineva, ce să facă? Spuneți mai tare, să? Păi ce vă spune asta? Că poate să vină. Deci persoana care spune, eu m-aș fi pocăit, eu m-aș fi întors, dar n-am putut, nu există. Poți să vii. Dacă vrea cineva să vină, dacă vrea cineva să urmeze, să vină. Trebuie să vină. Uitați-vă la pilda fiului risipitor. Cât de jos a mers, cât a cheltuit, câtă jenă, cât s-a adunat, câtă frustrare. Vă întreb, a reușit să se întoarcă și să vină acasă? Vă întreb, da sau nu? Bă, n-aveți nimeni acolo să-i facă eliberare, să-i facă rugăciuni, să-i facă nu știu câte e asta? Zice, am să mă scol și să mă duc la tatăl meu și am să zic treaba asta. S-a ridicat și a plecat. Deci, persoanele care luptă sunt persoanele care se ridică să vină. Nu te poți schimba, dar poți să vii. Nu poți să te salvezi de păcate și poate de multe lucruri, dar poți să te duci într-un loc. Asta poți să faci. Ceea ce tu poți să faci, Dumnezeu nu face niciodată. Dumnezeu ți-a dat voință și spune în Filipeni, Apostolul Pavel, Dumnezeu în bunătatea Lui ne-a dat și voința și ne-a dat, spuneți, unde este femeia? În casa lui Simon. De ce? Pentru că a vrut să fie acolo. Unde suntem noi în seara asta? La biserică. De ce? Pentru că am vrut să venim aici. Și dacă am vrut, am ajuns. Aici s-a născut și reclama aia, dacă vrei cu adevărat. Deci de păcate nu te poți scăpa, dar la Iisus poți să vii. Biblia o poți citi. O predică o poți auzi. Genunchii ți poți pleca. Cuvinte din tine poți să scoți. Nu poți să te transformi tu. Nu, de-aia avem nevoie de Dumnezeu. Dar lucrurile care poți să le faci, trebuie să le faci. De aceea aș vrea să vă respectați principiul ăsta care Dumnezeu vi l-a dat de luptători și să veniți acolo unde trebuie să veniți. Și să faceți lucrurile care Dumnezeu vi le spune că voi trebuie să le faceți. Doamne ajută și Doamne dă izbândă. Deci asta se poate. Când aud oameni spune, aș fi venit, dar n-am putut. Nu există asta, n-ai vrut. Dacă vrei neapărat să mănânci o pizza astăzi și ai bani, o mănânci. Deci depinde, este o cântare, nu? Depinde, sau o poezie, cred că e, nu? Depinde de voința ta. Depinde de voința ta. Așa că tot ce se întâmplă aici în seara asta depinde de voința mea și de voința voastră. Într-adevăr, păcatul poate afecta voința, o poate tulbura, dar nu poate înfrânge, pentru că cel care ne dă voință să venim la El este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Domnul să fie binecuvântat pentru asta. Persoana luptătoare vine. 2. Persoana luptătoare vine exact așa cum e. Uitați-vă la ea. A venit o femeie din cetate și a intrat în casa fariseului și acum aici vedem cât de tare i-a afectat păcatul viața. Primul lucru care l-a făcut este că ea s-a dus undeva înapoi a lui Iisus Hristos, la picioarele lui și s-a prăbușit acolo. De ce? Pentru că trebuie să știți lucrul ăsta. Păcatul, într-adevăr, aduce în viețile noastre o asemenea stare de degradare a personalității noastre, încât nu că ne este rușine
de Dumnezeu și de asta. Ne este rușine noi înșine. Pentru că de fiecare dată pierdem respectul. Omul care trăiește în păcat își pierde respectul față de sine prima dată. Și asta este o problemă cu care se bat psihologii și toți, pierderea respectului față de sine. Omul care își pierde respectul față de sine este un om extrem de prăbușit. Poziția pe care o alege, mă uitam azi în text, faptul că a venit să a prăbușit la picioarele lui Iisus, spui, bă, smerenie, nu știam cât de smerenie. Ea vrea să transmită că atât de tare a afectat-o păcatul, încât nu îndrăznește să meargă în față, n-are curaj să meargă în față. Dar acolo vine chiar lângă Iisus. Mă gândesc la multe texte din Biblie, dar unul dintre ele este Psalmul 1, care spune: păcătoșii nu pot să țină capul sus în adunarea lui Dumnezeu, pentru că păcatul le-a distrus partea asta din ei, care să le facă, să le determine în lor îndrăzneala aia de a sta în prezența lui Dumnezeu. Păcatul reușește din nefericire performanța asta să stea acolo. Dar faptul că el ne-a afectat personalitatea noastră atât de tare și a produs în noi o gândire negativă și apoi în al doilea rând spune că plângea. Asta înseamnă că păcatul afectează zona emoțiilor noastre. În general, oamenii care vorbesc despre viața lor trăită fără Dumnezeu, întotdeauna plâng. Și noi la fel facem. Pentru că zona noastră emotivă este afectată de păcat. Și deși este așa, un mare gânditor a spus asta și eu, care îmi plac și mie maximele, nu folosesc prea multe, pentru că nu vreau să fiu cenus eu, spune așa: să nu te temi atât de tare de lumină încât să alegi să rămâi în întuneric. Un al doilea lucru care indică luptătoarea din acea femeie este că a venit exact lângă Iisus la lumină. În Evanghelia după Ioan, în debut, Iisus Hristos, cuvântul de acolo vorbește despre Iisus Hristos că oamenii, în general, iubesc mai mult, spuneți ce? Întunericul decât lumina. Noi suntem aici în lumină, dincolo de geame, întuneric. Oamenii iubesc mai mult întunericul decât lumina. Și este un raționament acolo. De ce? Pentru că faptele lor și trăirile lor sunt rele. Și atunci dacă vin la lumină, ce se întâmplă? Se vede? Păi dacă mi stropită haina mea cu ceva și stau afară în noapte, aveți impresia că am un costum perfect. Pot să fiu cum vreau. Numai mirosul m-ar putea trăda. Dar dacă fără miros, pot să fiu cu tot felul de pete pe mine. Întunericul mă camuflează perfect. Dar odată ce intru la lumină, wow! Mi s-a întâmplat de multe ori când eram pe vremea asta, nu prea erau becuri pe stradă, nu? Și era nici asfalt, tot asfaltul era moale. Nu? Și ne băgam pe noroi, nu vedeam nimic cum ne arată pantoci. Când intram în casă, intram acolo în prisma aia, în un hol și ne vedeam mama: cum ai intrat cu papucii ăștia? Ce papuci? Când m-am uitat, erau groaznici, erau 2 degete noroi pe el. Întunericul nu mi-a spus nimic, eventual îi stătea mai grei un pic, dar zis, asta e viața. În general, papucii erau toți grei atunci, nu erau Adidas de ăștia cu talpă, cu memorie. Aveam memorie în cap atunci, nu în tălpi. Dar acum memorii cu astea, ușor, așa nu mai ții ca o pană. Eu tot timpul am dus greu și la propriu și la figurat. Și în general toți papucii care îi purtam noi atunci erau de la frații noștri mai mari dacă eram mai mici și tot timpul erau cu 2-3 numere mai mari. Și căram la ei, de nu vă puteți imagina, da? După aia se încărcau și cu noroi și apoi era dublu. De aia suntem și așa de puternici amu, că noi n-am tras la sală, noi am tras la bocanci. Da, am tras și noi câte am tras. Și oamenii iubesc mai mult întunericul decât lumina dintr-un principiu simplu, pentru că nu vor să li se vadă la lumină faptele lor rele. Femeia asta este luptătoare pentru că ea a ales exact invers. Și a venit la lumină intenționat. Și n-a reușit întunericul să o sperie atât de tare, încât lumina n-a reușit să o sperie atât de tare, încât zice: mă tem să mă duc la lumină, mă tem nu cumva să se vadă exact ce sunt și decât să mă duc la lumină să vadă exact ce sunt, mai bine rămân în întuneric. Sunt 2 dureri în viață sufletești importante. Este durerea de a rămâne pe loc și durerea de a merge mai departe. Amândouă dor. Dacă ea rămânea acasă în banca ei, o durea cumplit. O rămas acolo
Și așa mai departe, pentru că nu se schimba nimic în viața ei și o durere care o purta deja de mult timp, dacă rămânea acolo, acolo rămânea. Și durerea de a merge înainte. Amândouă dor. Și acum este în durerea aia a doua. A mers înainte și n-a lăsat frica de lumină să o țină în întuneric. Și a zis, indiferent cât mă doare, și începea să o doară, mă duc acolo. Odată mă doare că trebuie să mă umilesc public. Asta este o durere de a merge înainte. Eu apreciez din toată inima, știți, câteodată când aud mărturia dumneavoastră sau altora care vorbesc despre dureri și despre păcate, tac așa, unii consilieri și pastori se bagă. Nu, trebuie să tăceți. Asta e o lecție importantă a consilierii. Și acasă, când vezi bărbatul că își deschide inima și spune durele, nu vă băgați repede. Nu-l lăsați să se vindece. Aha! Și te duci cu săpăliga peste el. Lasă să vorbească. Pentru că el vrea să-și dea durerea. Fiți atente la fazele astea. Pentru că e nevoie de vindecare. Așa nu-l vindeci, îl întărâți și dacă o zis 3 vorbe și de ce ai zis? N-am zis asta, ți-o sucește, ai pierdut bătălia. Deci când femeia asta a venit și a început să plângă, ce a zis Iisus? Nu mai plânge, dragă, lasă că e bine. Spuneți, a făcut asta? Păi atât a lăsat-o să plângă până ce n-a mai avut lacrimi, cred că. Ați adus cantități așa să speli niște picioare prăfuite din Israel, care acolo-i praful la el acasă. Bă, să plângă, să plângă, să plângă. Lasă să plângă. Noi suntem o generație care nici copiii nu-i lăsăm să plângă. De când îți mici, să nu plângă cumva. Lasă-mă că să-i plângă că e sănătos. Și psihologic e sănătos pentru un copil să plângă. Și bărbații trebuie să plângeți și voi, că de-aia nu reușim să mai fim romantici, că nu mai știm să plângem. Nu e nicio rușine să plângi, credeți-mă. Și atunci când oamenii vin la Iisus Hristos și deschid inima și să prăbușesc și să expun și asumă viața lor, e o durere mare să stai la picioarele lui Iisus Hristos în casa altuia, pe terenul altuia și acolo în umilință să începi să plângi. Există o durere de a sta ascuns, dar există o durere de a merge mai departe. Vă întreb, pe care vreți să o alegeți? Deci dacă rămâneți acasă și plângeți acolo și bociți singuri, e una. Dacă vii la biserică și plângem aici împreună, Iisus Hristos este prezent aici să ne elibereze. Aleluia. Dar doare și a doua. Doare. Dar nu contează când e doare, că ăsta e drumul spre vindecare. La picioarele lui Iisus și în lacrimi. Iisus nu oprește nici mișcarea prima, nici a doua de manifestare a emoțiilor. Știți că a ne bloca tot timpul zona emotivă, care e afectată. Unul din semnele depresiei, întotdeauna că omul care e afectat de depresie începe să plângă instantaneu, fără să îi se întâmple nimic. Nu vine nicio veste, vezi că virusul e la vecini și începi să plângi de spaimă. Nu ai nimic, începi să plângi instantaneu. Când vorbești cu el, nu mai vezi că își dă drumul. Și persoana este într-o stare, drum spre depresie. Dar trebuie să lași persoana aia să plângă, trebuie să lași persoana aia să scolească sufletul. Iisus Hristos a lăsat-o. N-a atacat-o, n-a umilit-o, a lăsat-o. Și a zis mai târziu lui Simon, uite-te bă, învață. Stai blocat acolo, uite-te la ea, de când am intrat în casa ta, ce face ea? Aș vrea să învățăm cu toți în seara asta că a fi o luptătoare și un luptător întotdeauna trebuie să suporți durerea de a-ți deschide inima și de a-ți expune ceea ce este în sufletul tău și de a veni la lumină. Indiferent cât de umilit te simți, indiferent cât de umilit mă simt, e mai bine să vin la lumină, pentru că cel care ne poate vindeca viața și ne poate spune la final, du-te în pace, tot ce a fost este vindecat, este iertat, ești liberă, este Cel care este lumina și acesta este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Din toată inima, glorie Domnului. Dumnezeu să atingă de viețile noastre tuturor și El este prezent aici să ne binecuvânteze. O altă formă a durerii pe care trebuie să o suportăm când venim la lumină, pe lângă că să văd defectele din viața noastră și trebuie să ne umilim și să plângem pentru ele și să ne expunem, în al doilea rând te expui la alții. Asta e greu de suportat. Bă, că o văzut-o Iisus, o lăsat-o să o plângă, dar te văd și alții. Puteți să suportați? Primul care se va uita direct la ea va fi Simon. Aș fi vrut
să vă spun în seara asta că Simon a dispărut din istorie. Odată ce a murit Simonul ăsta din Biblie, nu s-a mai născut niciunul altul. Dar nu vă pot da vestea asta bună, pentru că e plină lumea de ei. Ori și eu plâns, de că nu se înțelege cu bărbatul. Are probleme acasă mari. Am auzit de la cineva că, de fapt, atâtea aud că câteodată risc să mă duc exact pe lucruri drepte. Am auzit că, de fapt, ea... Măi. Simon e acolo și prima dată când vede pe femeie că este acolo, o și judecă pe loc. În mintea lui asta este așa, știa, eticheta a pus-o imediat. Un lucru încurajator pentru cei care veniți la Domnul cu problemele voastre este că odată ce suferiți voi, suferă și Domnul cu voi. Pentru că atunci când femeia e atacată, de fapt și Domnul e atacat. Așa că suferința este la pachet cu Cel care a plătit pentru noi și acesta este Iisus Hristos. Spuneți împreună cu mine amin. Zice, am crezut că e un proroc. Ea e o păcătoasă, am crezut că el e un proroc, nici el nu e proroc, e un om de rând, ea e o păcătoasă, el e un om de rând. Și Iisus a intrat la pachet cu tine, te judecă pe tine, îl judecă și pe el, îl judecă pe el, te judecă și pe tine. Așa că și eu și Domnul Iisus suntem puși la colț. Bă, dacă să stai la colț cu Iisus Hristos este grozav. Tot timpul e așa. E sigur că lumea asta care stă pe margini și care niciodată nu vrea să vină să înțeleagă exact care e sensul bisericii, mereu stau pe scauni să uit cine a venit. Frate Gaiu, dar cine vrea să boteze? E clar. Lumea nu s-a schimbat. Nu s-a schimbat lumea. Nu știu cui am spus odată de unul, zice, ăla are cu capul. Bă, bine, ăla are cu capul, ăla are cu picioare, ăla are cu plămânii. Așa, pentru că așa e. Au dreptate. Depinde, ne simțim mai jigniți când ne spunem care și ai probleme la cap. Dacă ai la picioare, dacă ai la plămâni, dacă ai la pancreas, știi, facem o ierarhie a durerilor. Dar toți avem probleme. În afară de ei care ne judecă, ei n-au nicio problemă. Niciodată n-au nicio problemă. Dar noi, ceilalți, toți avem o problemă. Toți care vin la Domnul au o problemă, pentru că Iisus Hristos a zis și eu mă duc tot la cei cu probleme. Eu n-am venit numai pentru ăștia cu probleme. Ăștia care au probleme la cap, la masardă, cu unii care au la ficat, care au la picioare, care sunt oloși de ambele picioare, care se târăsc, care nu pot să se roage, care sunt blocați, care sunt petriți. Vă dați seama, trebuie să fac operație pe cor deschis și să le scoată inima de piatră, să le bage una de carne. Vă dați seama, masă de operație, transfuzii, minuni, lucruri grele, toate astea se întâmplă în biserică. Bine, nu în bisericile alea super faine, că acolo nu se umblă cu sânge, nu se umblă cu, acolo se umblă cu mănuși, cu evantaie, cu doamne fantastici, pocăite, surori extraordinară, frață, că nu trebuie operații. Dar aici la noi, în bisericile astea normale, un fel de terapie intensivă, de când eram copii, terapie intensivă nu exista în limbajul ăla, era reanimare. Tot timpul de copil am crescut cu chestia asta și l-au dus la reanimare. Deci eu și vedeam animale în gard, eu n-am înțeles atunci. Animale, terminați, îi dus la reanimare. Da? Eram copil mic, da? Și aici un fel de terapie intensivă, mai târziu am ajuns și eu până în terapie intensivă, eu însumi am ajuns într-o terapie intensivă odată, pentru 2 zile jumătate am fost cel mai fericit când am intrat pe salon, vă dați seama că și în pocăință tot așa, când ești în prima fază e groaznic, când intri pe salon și mai poți să spui amin și aleluia, deja ești fericit, mi-a dat un iaurt, am prins viață, când pleci acasă ești liber, pentru că cel care îți dă libertate este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie Domnul. Dacă mă întrebați Iisus cu cine are treabă, zice, eu nu am venit decât pentru cei bolnavi. Eu cu ăștia cu capul, cu picioarele, cu plămânii, pentru ăștia am venit în lumea asta, cei neprihăniți n-au trebuință de doctor, sunt capabili să las 99 de oi neprihănite care n-au nevoie de mântuire și mă duc după una prin toate văile adânci până o găsesc, o pun pe umăr, o aduc înapoi la Han, o vindec. Domnul să fie binecuvântat. Nu fac pledoarii să cădem în păcat, ca să ne iubească Dumnezeu, pentru că toți am căzut în păcat. N-are rost să fac pledoarii. Asta e adevărul. Asta este adevărul. Așa că trebuie să te simți umilită și umiliți, trebuie să plângi și te judecă ceilalți și te expui, întotdeauna să știi că ești la pachet cu Iisus. Uneori li frică la oameni să iasă în față că au o problemă, să ne rugăm pentru ei și mă expun, mă judecă 3 din biserică, întreabă, bă, chiar sora asta, bă, care am crezut-o perfectă, ești în față?
E foarte mare problemă dacă cineva ne știe pe noi perfect. Înseamnă că undeva suntem un fel de Simoni. Pentru că niciodată n-am fost vulnerabil, tot timpul i-am judecat pe alții și ne știe toată lumea în sat și la biserică că, bă, să nu piși pe gura ei. Deci pe ea nu a atacat-o nimeni niciodată pentru că ea toată viața a atacat. Asta e un mod de a trăi. Ataci, nu te atacă nimeni. Și bă, cum e nu le merg, eu le rup falca imediat. Atunci omul ăla nu l-a figurat, bineînțeles, și așa mai departe. Și aia un fel de autoapărare de care vorbesc seara asta. Oamenii care se expun și sunt vulnerabili, judecați tot timpul judecați toată lumea. A să știi că cel care e lângă tine în toate vulnerabilitățile astea este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Spunem din toată inima glorie lui Dumnezeu. Glorie Domnului. Deși nu cred că e Simon aici în seara asta, da? Poate că o să ajungă predica și el cumva pe undeva. Totuși Iisus Hristos l-a văzut pe Simon cum gândește și a vrut să pună piciorul în prag. Dacă careva sunteți ispitite și ispitiți să fiți în haina lui Filii, vă rog să nu o îmbrăcați niciodată. Când vă indică cineva, zvârliți-o, ca să fiu român de-a dreptul, zvârliți-o pe geam afară. Pentru că Iisus Hristos zice, Simone, spun ceva. Uite, spun o pildă. Zice, un cămătar avea doi datornici. Unul îi datora 500 de lei și celălalt 50. Asta odată. Sumele sunt diferite. 550. O altă problemă este că amândoi aveau același bai. Știți care, nu? N-aveau cu ce să plătească. Și dacă n-aveau cu ce să plătească, ăla cu 500 și ăla cu 50, amândoi aveau aceeași haină pe ei. Erau datori. N-aveau cu ce plăti. Atunci ne uităm la un verset din Biblie care știu toți evangeliștii și toți predicatorii care se duc vreodată să predice la cine la evangelizare, că prin asta vrei să convinge pe oameni că au nevoie de Dumnezeu. Roman 3:23, nu? Toți au păcătuit sau au împăcătuit și sunt lipsiți de toți. Fără excepție. Toți. Și ți-a zis Iisus, toți, cu 500, cu 50, toți sunt datori. Toată lumea e datoare, toată lumea e datoare. Eu am 500, bă, dorm 3 ore pe noapte. Eu am 50, dorm 5 tu. Dar tot dator te trezești. Te culci dator și te trezești dator. Deci te afectează mai tare când ai datorii mai mari, da. Când ai mai puține, mai puține. A nu poți să spui că eu sunt dator, celălalt nu. Dacă Silviu și cu mine suntem datori, cu o sumă mai mare, eu cu una mai mică, amândoi suntem datori. Bă, ai datorii? Am. Dar de aici încolo statutul nostru e la fel. Și încă o problemă. Ăla cu 50 și ăla cu 500, același năcaz au că n-au de unde să scot din piatră să ia că n-am cu ce să plătesc. N-am de unde să plătesc. Datori amândoi, în imposibilitate de a plăti amândoi. Și stăpânul atunci zice, grațiere, vă iert pe amândoi, și pe tine și pe tine. Și atunci amândoi sunt iertați. Numai că, într-adevăr, omul care e iertat mai mult datorie are o reacție mult mai pasională și mai pozitivă de mulțumire decât ăla care a avut 50 de lei. Și zice ăla care i-a iertat mai mult. Roman 3:23 este, toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Dar vreau să vă spun tuturor, să țineți minte lucrul ăsta. Faptul că ai 500 de lei datorie sau 50, că ai 500 de păcate sau 50 de păcate sau 5 păcate, să mă duc cu cifra 5. Nu te face mai puțin păcătos. Păcătos e unul, dator e altul. Și faptul că îi iartă, nu există om mai puțin iertat și omul mai mult iertat. Există om iertat sau om dator. Om dator sau om iertat. Când te-o iertat mai amândoi. Reacțiile sunt diferite la iertare, dar iertarea și datoria e același lucru. Și cel care ne poate ierta și ne-a iertat și ne-a plătit toată datoria este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Amin? Dacă Simon nu înțelege asta, ia să mă plec și eu să vedem dacă încurg 3 lacrimi. Eu nu sunt așa de dator, bă, dar și eu, locul meu e tot acolo. Și eu sunt la fel de păcătos, sunt la fel de vinovat, tot aceeași problemă e și deodată toată viața lui s-a fi schimbat. Dar el n-a crezut asta și l-a judecat și pe Iisus și pe femeie. De aceea mă rog în această seară ca Dumnezeu să ne ajute pe toți care suntem aici, să fim niște luptători, asumându-ne păcatele noastre, recunoscând păcatele noastre și fiind convins 100% că singurul care ne poate ierta este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne țină în mâna Lui pe fiecare dintre noi și să nu uităm niciodată că toți suntem datori. Toți.
Mai mult sau mai puțin? Uneori mă uit la oameni care vin la biserică și zic, dumneavoastră, cine vă pocăiți? Păi, zici, eu nu... Păi, e greu câteodată să-i explici o datorie de 5 lei sau de 50 de lei, da? Ăla cu miliardele zice, nici nu are rost să vorbesc. V-am spus odată că am fost într-o biserică și mi-a arătat un copil așa firav, mic și de statură așa, și pastorul, nu te uita în stânga numai când poți, să nu se prindă. Dar băiatul ăla micuț acolo și slăbuț de la cor, care deja cânta în cor, zice, au făcut toate prostiile din lumea asta. Am și eu simțul umorului, nu trebuie să-l aveam. Și am zis, după ce m-am uitat la el și a fost o pauză în care m-am uitat, am zis, vreau să vă întreb, când a avut ăsta timp să facă toate prostiile din lume? Nici nu are nici mărimea, ca înălțimea, așa, să facă toate păcatele și tot ce e, frate Gabi, ascultați-mă ce vă spun că îl cunosc. De ce le-a făcut? Mă gândesc și eu la păcatele astea capitale care sunt pe piață. Și droguri. Și făcut nebunile din lume. Dar și Domnul l-a eliberat și l-a dus în biserică. Și când a venit și o zis, vreau să cânt în cor, să-L slujesc pe Dumnezeu, și s-o ierta mult. Alții stau pe biserică. Nu mă interesează, mă bagă, nu mă interesează. Bă, dar tu cu el. Aș vrea să fiți conștienți în seara asta. Să fiți conștient în seara asta. Un păcat te duce în iad exact cum te duce 500. Dacă ești dator, acolo apar dator, ești vrednic de pedeapsă. Plata păcatului, dar darul fără plata lui Dumnezeu este viață veșnică. De aceea Domnul să se atingă de viețile tuturor care suntem aici în seara asta. Am vrut să vă aduc cuvântul ăsta așa scurt și direct și am vrut neapărat să fiți niște luptătoare care să veniți și luptători să veniți la Domnul. Nu vă fie frică de lumină încât să rămâneți în întuneric. Nu se poate întâmpla nimic rău la lumină, se poate întâmpla la întuneric. Ce se poate întâmpla la lumină, vedeți? Poți să te expui și să te judeci alții. Poți să plângi și Iisus te lasă. Dar acolo e drumul spre vindecare. Golirea sufletului este drumul spre vindecare. Vezi un om că plânge și se prăbușește în biserică, îți dai seama că e în drum spre vindecare. Emoțiile lui sunt afectate. Mintea lui este afectată. Voința l-a dus la picioarele lui Iisus Hristos. Își expune public, își asumă judecățile altora. Pentru că știe că cel care e cu el în stâmtorarea aia și în durerea asta este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Iisus a spus, pe mine m-au urât și pe voi vă vor urâ. Pe mine m-au judecat și pe voi vă va judeca. De aceea și noi, ca Sfinții lui Dumnezeu, când ne întâlnim cu niște oameni care sunt dus jos, de multe ori riscăm și noi să fim judecați. Trebuie să ne asumăm și noi treaba asta. Asta a fost unul din capetele de acuzare a lui Iisus Hristos, că mergea să mănânce cu vame și cu păcătoși. Asta i-a deranjat pe liderii religioși de atunci. Bă, nu vame și păcătoși. Iisus a zis, cei sănătoși n-au trebuință de doctor. Unii toți se miră că Iisus nu prea vizitează până casă, dar dacă n-au nevoie de vizite. De-a întrebat pe un om necăjit sărac dacă are nevoie de o vizită. Ia du-te la el la poartă și spui, m-a trimis Domnul să-ți dau o bucată de pâine, să vezi dacă nu prăbușești în genunchi și de 3 zile mă rog să se întâmplă minune. S-a întâmplat o minune asta. Ia du-te la om care nu are nicio problemă, să vezi, ce cauți bă aici? Ia să sune la 112. Ia vine și e că unul să plimbă pe stradă. El nu are nevoie de nimic. Oricare vine un pericol și oricare îl vede, e judecat pe loc. Pentru că el e sănătos. Dar nu există sănătoși. În realitate, Iisus nu există sănătoși. Există oameni care se dau sănătoși, oameni care se încred în ei că sănătoși și pierd tot timpul toate harurile și binecuvântările lui Dumnezeu. Dar noi toți suntem vinovați, dar cel care ne-a iertat este Iisus Hristos. Știți cum suntem noi? Vinovații fără vină. Pentru că vina noastră a plătit-o cineva. Tot timpul va fi așa până la capăt. Niște vinovați care nu avem vină. Pentru că cel care ne socotește neprihăniți este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Așa că asumă-ți Roman 3:23, dar nu rămâne în Roman 3:23, ci pășește în Roman 3:24. Cu asta vreau să închei. Deci toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Versetul 24, intru cu femeia
Cu toți care sunteți aici în seara asta, intrăm în 24. Intră și femeia și spune așa: femeie, păcatele tale sunt iertate, du-te în pace. Credința ta te-a mântuit. Versetul 24 spune: și sunt socotiți neprieniți sau perfecți, fără plată. Am ceva mărunt, Doamne, să pun aici să mă iert. Am ceva mărunt să pun la colectă, că poate Dumnezeu e mai îngăduitor cu mine. Nu încercați să vă cumpărați iertarea cu nimic din lumea asta, cu nicio faptă. Puteți să vă donați toată averea care o aveți și care nu o aveți. Păcatul nu poate fi plătit decât de jertfă. Și cel care a plătit prin jertfa lui este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Și sunt socotiți drepți, sfinți, curați, neprieniți, fără plată, prin harul său care e o favoare și prin răscumpărarea care este în Hristos Iisus. Să spunem toată adunarea amin. Pe el Dumnezeu l-a rânduit mai înainte să fie lumea, prin credință în sângele lui, a rânduit o jertfă de ispășire ca să-și arate neprienirea lui, că își trecuse cu vederea păcatele dinainte în vremea îndelungirii răbdări, pentru ca în vremea de acum să-și arate neprienirea lui în așa fel încât să fie neprienit și totul să socotească neprienit pe cei ce cred în Iisus Hristos. Așa că cel care te socotește curat și curat în seara asta este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. E calculul lui, e matematica lui, nu e a mea. Că dacă e matematica mea, s-ar putea să deviez ca Simon: Doamne, și pe el, și pe ea, și pe ăștia. Dacă și ăștia merg în cer, zice unul, eu nu merg acolo. La revedere! Du-te în raiul tău. Oamenii nu vor să meargă cu oricine în rai. Prietenii noștri care ne mai întâlnim așa și țin la tine sau eu la voi, zice: bă, Darius, nici în rai nu scap de mine. Și râdem împreună. Nici eu nu vreau să scăpați de mine în rai. Dar nici eu nu vreau să scap de voi în rai. Asta e o urare așa interesantă și frumoasă. Așa că Dumnezeu să ne țină pe toți în harul său și în bucuria lui. Că ai 500, că ai 50, că ai 5, că ai 15, că ai 20, suntem datori, dar cel care ne-a iertat toată datoria, a zis să fiți iertați, este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Așa că nu rămânem în 23, intrăm în 24 și suntem liberi și plecăm acasă liberi. Ce frumoasă zi a avut femeia asta, a intrat cum a intrat, a venit la lumină, a suportat durerea, umilința și așa mai departe, a plecat binecuvântată cu un dar fantastic. Nu știu dacă era lumna Marte, i-a spus: femeie, păcatele tale sunt multe, sunt iertate, du-te în pace, credința ta te-a mântuit. Sigur că pe finalul acestei predici, invit și cântăreții să vină aici în față, vă întrebați și mă întreb: cum a rămas cu Simon? Habar n-am. Iisus i-a dat o lecție evreiască, i-a dat una dumnezeiască cu matematica datoriei și a iertării, cu efectele iubește mai mult și cui se iartă mult, logică, l-a întrebat: e așa? Da! Și după aia a zis: Simone, mă duc pe zona tradițională evreiască. Știi ce trebuia să faci tu când am intrat în casa ta? Știi ce fac evreii când cheamă musafir în casa lor? Îi spală picioarele. De ce n-ai făcut? Știi ce face un evreu când intră în casa lui? Nu era COVID atunci, nu. Îi dădea o sărutare. Și frații pocăiți mai de mult, știm noi, mai vechi. Unii au mai rămas cu trăsăturile astea. De curând v-am spus că mi-a dat un ventuz aici foarte puternic. Să pupau și nu vă spun exact cum. Noi acum am luat de la americani vorba fratelui Ozan, că l-am auzit, am o înregistrare așa foarte scurtă și zice: bă, știi cum să pupau atunci frații pocăiți la început, bă, când umblau așa, trec peste cum? Și zice: știți cum e acum, adică când am venit în America asta? Ne bate, bă, pe spate, ca ne batem pe spate, numai ne-am învățat și noi românii. Când am mers prima dată în America sau în Australia, nu? Era cu hagul ăsta, nu știam că noi suntem să dăm cu mâna să ne pupăm, dar ei nu se dau cu mâna niciodată să-ți dai. Bă, câte am dat bot în bot și nas în nas cu mulți de acolo până m-am învățat, e nasul de aia, că trebuie să duci capul într-o parte așa și mă-l bați pe spate. Și o zi fratele lui: îi bați pe spate ca pe vași, zice. Și atât ai tot, și du-te, întreabă-ți. Asta e dragoste de azi. Te întreabă-ți. L-ai bătut și ai plecat.
Zice, am intrat în casa ta și trebuia să-mi dai sărutare ca evreu, ca tradiție, că v-am spus că nu toate tradițiile sunt rele. Uite, Iisus scoate în evidență și tradiții bune, bă, spală picioarele, un gest de smerenie, dai sărutare, pac, pac. Era obicei și-l ungă pe cap cu un de lemn, nimic n-ai făcut din asta. Și ea, uite-te la ea. Ăsta e, nu știu cum să vă spun, e un fel de umor negru care e în textul ăsta. Că la oamenii ăștia care au fost foarte țâvnoși în viață și judecat pe toată lumea, ăsta e umorul lui Dumnezeu. Dumnezeu, ca să ierte și să-i aducă, îi trece prin niște umilințe exact pe care El le-a arătat cu degetul în viață. Eu am văzut asta. Și o zis Simon, vrei o lecție la femeia asta? El a negat-o și pe ea și pe Iisus. Și o zis, acum e momentul tău de pocăință. Cum? Uite-te la femeia asta. Tu trebuia să faci asta? Are ce te costa cu niște apă. Ea o plâns și mi le-a spălat cu lacrimile ei. Și mi-l ștesc cu părul capului, care e piesa cea mai intimă pentru o femeie, părul. Și l-a plecat acolo jos, nu mă mai interesează nimic. Dacă Domnul mă mai poate suporta și nu m-a scos afară din prima, că el avea dreptul, rămân aici. Zice, tu n-ai făcut asta, eu făcut, tu n-ai făcut asta, eu făcut. Dar spun ceva în final. Păcatele ei sunt iertate, se duce în pace, în regulă și mă întreb ce se întâmplă cu el. Nu știu, nu vă pot spune. Aș intra în haina lui să spun că a fost pierdut. Aș însemna să-l judec eu în seara asta. Bă, mă gândesc că o înțeles. Și pilda, odată, principiul biblic, și al doilea, și cel evresc. Și 3, umilința maximă de a fi modelul pentru ea, femeia. Asta e problema. Poți să judeci o mulțime de oameni și zici, dacă vrei să te primesc în cer, trebuie să fii ca și femeia. Ca aia, exact. Trebuie să te pocăiești exact cum s-o pocăit ea. Nu vreau să știu ce a fost în inima lui. Vreau să cred că, nu știu, cum spune noi predicatorii Silviu, între ea cei 3000 care s-au pocăit după Rusalii, undeva au fost și Simon. Și și-au adus aminte de lecție. Sus, el e Hristos. Cum Pavel, viitorul Pavel, Saul era la martirajul Ștefan și grijă de haine acolo, las că le păzesc eu. Și votez pentru votez. Mai târziu s-a întors și a devenit apostolul neamurilor. Cine știe unde a ajuns și Simon, poate un om al lui Dumnezeu. Dar din toată povestea asta vă rog să învățați. Luptătorii nu sunt cei care judecă. Luptătorii sunt alții. Care se prăbușesc, să smeresc, să asumă durerile și probleme și necazurile. Și știu că singurul care le poate șterge toată vina și păcatele este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Haideți să stăm ridicați. Cântăm și încheiem seara asta. O să îl invit pe Darius aici în față să facă o rugăciune de mulțumire. Dar așa cum am făcut de fiecare dată și vreau să rămână, dacă este cineva aici care vrea să-și predea viața în mâna lui Iisus Hristos și spune, pastor, ai predicat în seara asta de dureri, de asumări, de zdrobiri și eu vreau să mă duc, să mă expun, să fac ce ai predicat în seara asta, dar nu mi-ai dat ocazia. Dacă credeți că există cineva aici în seara asta care are nevoie, indiferent cine este, noi nu o să fim Simon niciunul aici în seara asta, ci o să ne bucurăm că puterea lui Dumnezeu este aici să ierte, să elibereze. Dacă ești prinsă undeva într-o problemă și ai nevoie de o rugăciune, sunt aici și suntem aici să ne rugăm pentru tine, oricine ești. În timp ce frații cântă, dacă este cineva care vrea să vină spre Domnul în seara asta, puteți să veniți. Te aștept, Iisuse, privind spre cer, să văd dacă nu vii. În orice seară eu te chem iar pentru a mă pregăti. Tu ești aproape, poate la noapte s-ar întâmpla să vii. Haina împătată nu-mi e curată, ce fac eu dacă vii? Tu ești aproape, poate la noapte s-ar întâmpla să vii. Haina împătată nu-mi e curată, ce fac eu dacă
vii. Te aștept și ziua și-mi este teamă, căci Tu vei apărea. O, dă-mi putere când am durere, ca să mă pot lupta. Sfântul Tău sânge și-acum curge, El poate a mă spăla. Singurul care poate să de orice vină, de orice tină, numai Tu poți ierta. Sângele lui Sfântul Tău sânge este aici în seara asta. Dacă simți o povară, El poate să-ți o ridice în seara asta. Dacă simți că nu poți, merge mai departe. Domnul este aici pentru tine. Să ne rugăm ca El să-ți ia orice povară. Când dimineața dispare ceața, din pat am tresărit. Mă scol de grabă, privesc afară, să văd dacă ai venit. Ca oricare în așteptare, eu te aștept mereu. Viața mea toată este predată, de-acum eu sunt al Tău. Ca oricare în așteptare, eu te aștept mereu. Viața mea toată este predată, de-acum eu sunt al Tău. Aș vrea în partea asta, prima de rugăciune, să mulțumim Domnului pentru iertarea Lui. Să mulțumim Domnului, să spunem: Doamne, am fost dator, n-aveam cu ce plăti, Doamne. De mi-aș fi dat toată viața, tot nu puteam să plătesc. Dar îți mulțumim și îți mulțumesc, Doamne, căci prin Fiul Tău, Iisus Hristos, mi-ai plătit toată datoria și ne-ai dat libertatea de a fi sfinții și neprihăniții Tăi. Spune un cuvânt de mulțumire Domnului în această rugăciune și apoi fratele Darius ne va conduce în rugăciunea finală. Doamne, binecuvântăm numele Tău. Doamne Tată Ceresc, îți mulțumim pentru iubirea Ta care ne-ai arătat-o și în seara aceasta, Doamne. Îți mulțumim că ai venit atât de aproape de noi, de inimile noastre, Doamne. Îți mulțumim că Tu ești Cel care, atunci când credem că suntem părăsiți, atunci când credem că
nimeni nu mai este de partea noastră, Tu încă ești acolo lângă noi, Doamne. Atunci când credem că totul s-a năruit, Tu vii încă o dată, Doamne, și ai venit și în seara asta. Îți mulțumim, Doamne. Cu toții, Doamne, vrem să Te lăudăm pe Tine, să înălțăm numele Tău, Doamne, să spunem și noi la rândul nostru că Te iubim, Doamne, și Te iubim mult pentru că datoria noastră a fost mare, Doamne. Suntem dintre aceia cu datoria mare, Doamne, și îți mulțumim că ne-ai iertat atât de mult și că ne iubești atât de mult. Doamne, Te rog să ne binecuvintezi în continuare, Doamne. Binecuvintează fiecare suflet, Doamne, care a fost în seara aceasta aici sau pe internet, Doamne, și fii, Doamne, cu noi, Doamne, binecuvântarea Ta să fie asupra noastră, Doamne, să rămânem tari în Tine, Doamne, și în brațul Tău. Fii binecuvântat. Amin. Înainte să plecați, o să facem încă tot timpul, da, uite, Silviu aici, nu pot să vă las să mergeți nefericiți acasă. Singurul popor din lume care atunci când dă banii cântă pocăiți. În rest toți sunt supărați. Așa că cântăm, facem colecta și vreau să vă anunț, puteți să stați jos. Așa, vreau să vă anunț că sâmbătă la ora 5, respectiv ora 17 după masă, bineînțeles că nu veneați la 5 dimineața, da? Să fiu și eu. Avem aici o conferință pentru familii, deci nu pentru femei, pentru familii, adică înseamnă că trebuie să vorbim în termenii ăștia, bărbați și femei, deci să fim înțeleși. Ne întâlnim aici, care nu v-ați anunțat, vă rog să vă anunțați, o să avem un timp împreună aici, o să vorbesc chiar eu, asta e viața, dar numai o bucată, că după aia o să fie întrebări, o să fie libertate, răspunsuri, sper, întrebări tot timpul să-mi da. Sper să fie și răspunsuri și o să avem o părtășie foarte frumoasă aici. După aia va fi și o conferință a femeilor prin 20 martie, vă spun eu că mă țin de cuvânt, ne ține de cuvânt cu luna asta, când tot într-o sâmbătă va fi sora Ștefania Botez, pe care, câți o știți de aici, mâna sus? Nu știți, care nu știți, o să fiți bucuroși, să o știți. Este o expertă, o profesionistă în zona asta a terapiei și creștină și așa mai departe, îmi scapă, am multe, și slujește și cântă și va veni aici exact dintr-o capitală a Moldovei numită Iași. Așa că ne întâlnim sâmbătă și Domnul să fie lăudat pentru toate. Mulțumesc că ați fost cu noi în seara asta și dumneavoastră de aici vă așteptăm și Dumnezeu să ne țină în harul Lui până la capăt. Amin. Doamne, vreau să Te slujesc cât voi trăi, drumul Tău să-l urmez în fiecare zi, până ziua când la cer mă vei chema. Sunt aici, Iisus, la dispoziția Ta. Doamne, vreau să Te slujesc cât voi trăi, drumul Tău să-l urmez în fiecare zi, până ziua când la cer mă vei chema. Sunt aici, Iisus, la dispoziția Ta. El ți-o fura microfonul.